ce ești făcut. A venit momentul să știi oare cât de tare poți fi. Hai arată că poți, lasă-i mască pe toți și lovește să le șine pe coți. Trimite-i la casat ca pe niște raple la remat, să înțeleagă că au intrat pe teren minat. Ai talent, trebuie să porți coroana, știu drumul e lung ca pan americana. Schimbă panorama, nu ai ce să pierzi, mai ales când ai ceva în care să crezi. Trage în țeapă, frate, la fel ca Țepeș, ca să furcă ADN-ul pe preș, să iasă cash. Cineva vă rog să rostească sume, că băiatul meu e hotărât să-și facă nume. Nu e timp de glume, citește adversarul și unde doare cel mai tare dă cu parul. Lovește cu ciocanul, preia controlul dacă vrei să-ți asiguri viitorul, dă tare. Tu ai vrut de când ai crescut să arăți din ce ești făcut. A venit momentul să știi oare cât de tare poți fi. Poți să lupți și să pierzi sau să pierzi oricum, așa că dă-le să sară, dă-le să sară. Dă-le noapte de Arad și beton de București, dă-le să sară, dă-le să sară. Dă perversă de Craiova, serios, ca în Moldova, ca să știe tot ce și cine este la prova. Faci tot ce faci să faci și să faci bine, nu te dai în spate nici cu clonți după tine. Din sărăcie rea mai rău nu o să fie. Ai simțit ce ai trăit? Ești lacrimi și nebunie și nu-i lăsa că vor să-ți ia tot ce-a mai rămas drag în inima ta. Da, e chiar așa, cu sau fără motiv, ori intenționat sau nu, dă-le nu doar instinct. Că nu suntem tari de cap, dar avem capul tare și nu suntem doar vagabonți, o dăm tare. Tu ai vrut de când ai crescut să arăți din ce ești făcut. A venit momentul să știi oare cât de tare poți fi. Inima bate, sângele fierbe, pregătiți imediat câteva șerbe. Că unii o să afle că prezentul e crud și că azi durerea doare, nu e ca la Hollywood. Repet, durerea trebuie să doară, să te compare cu o bombă nucleară și toate javrele să astupe o devastare. Să se lase cu întuneric la mansardă, să-și ia limba în gură toți cu cât o targă. Joacă-te cu mintea lor, să uite cum îi cheamă, cine sunt și ce vor. Toacă-i mărunt, mic de tot, compot, fă-le cea mai tare groapă, tare, tare de tot. Tu ai vrut de când ai crescut să arăți din ce ești făcut. A venit momentul să știi oare cât de tare poți fi. Patru. Și Crown chest-ul. Legendary. N-ai mai jucat în ea? Da, dar că îmi place prea tare. Suntem player de Legendary, Alena. Cum e? Cum o să joc? Așa. Patru ăla. El și familia lui. Uite, ne pușeat pe ambele părți. Băi, youtuberul din România. O tală. Hai că Hogan nu a dat atât de mult damage. Da, 1000 și. De puțin. Du-te, mă, că tot joacă cu golem. Suntem amândoi. Mă apucă să joc cu golem de 5, că am golemul de 5. Eu nu mor cu el.
Nu știu mai spui. Da! Dai, cui? Sper să mori în chinuri. Copile, mori în chinuri. Mai ales next. Hai, prințes, go. Uita. Băgăște ceva ca să nu dea de mici pe ea. Băgăște ceva cu viață multă.